Vasiliu. Ce darui? Ia vezi până în casă și e mare, adă covorul ăla de la mama. Mi vin oaspeți de la Chișinău. Și cine ne vine de la Chișinău? O nevastă harnă, blajână și frumoasă, măi, Vasile. Dacă e frumoasă, mă duc, dar nu știu. Bună ziua! Bine v-am găsit, sănătos! Bine ați venit! Bine ați venit, Care să vă văd. Dar ce casă frumoasă și împodobită, dar ce cu podoaba asta de covor? De la mama l-am. De la mama, dar seamănă să fie și mai vechi. Mama de la străbunica l-are. Păi, dar ce țineți podoaba asta în casă? Că trebuie scos să-l vadă lumea. Am auzit că o să fie de grabă târg la Chișinău. Încolo îl ducem. Așa să faceți. Dragi prieteni, veniți la 4 decembrie la Palatul Național, la cea de-a 3-a ediție a Târgului Național al Covorului. Veniți să revedem podoabele noastre naționale, care ne-au fost alături de secole, țesute de inimile și mâinile mamelor și bunicilor noastre. Nu vom vinde covoare, vom procura dragostea pentru scoarțele noastre basarabene. La 4 decembrie, la Palatul Național, vă dăm întâlnire cu covorul nostru basarabean.